Acum vom sparge cocosul. Și fiecare va da o dată cu ăsta. Acum verișorul meu. Toți, câteodată. Toți, câteodată. Hai, dă-l. L-a spart. L-a spart. L-a spart. Aaa, e stricat. Ce găit. Ia de să arăt. Uitați-vă și voi, l-am spart și task Marta. Ia. Hai să spargem și bucata asta. Da, gata. 2, 1 și... Da, foarte. Și acum Acum eu. s-a spart. Și eu pe ăsta. Hai și tu pe ăla. Hai și tu pe ăla. Tu ai mâncat! Pune pauză, pune pauză. Hai. Haide, Aian. Hai mai repede. Haide. Mai bine îi arăt. Hai și eu. Haide, repede. Hai și eu. Haide, hai, spart și verișoara mea, deci